Da, bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la un nou gameplay. Tocmai am tăiat mai înainte porta asta în pula mea cu drujba, au aruncat drujba pe jos și a dispărut drujba. Gata, au dat cu ea de lemn în pula mea și a absorbit-o scândura asta. Dar deci data trecută am... Stai! De unde pula mea mai apărut? Ce vrei? You must take me with you. Detective Castellanos. Sebastian. Leslie should be just ahead. It is imperative that we find him. Bine, no, hai ieșită. Oh, ce minunat. Și mergem, oameni buni, în capitolul 4. Stai că salvăm mai întâi, ce pula mea. Ale, facem două salvări în caz că se întâmplă ceva, în caz că scoboară Dumnezeu cu placa de snowboard pe noi. Da, și acum cum mi-am rupt căștile alea, m-am ales cu căștile astea de portocale în pula mea. Le găsiți la orice farmacie la 2 lei. Primiți și un paracetamol cu ele. Don't you fret. Asta să-i spui chitării tale. O, da. Halo? Cine este aici? Și cine ar vrea să fie? Unde ești, doctore? Vii și tu, uite-l. Bun, în caz că vine ceva zombie, murim în pula mea direct la... Și cred că chiar se aude. Cine este furios în această cameră? Cine ar vrea să-i bag o pulă în gură? Ce naiba? Avem aici un doctor psihopat iară. No, don't. Valerio, it's me. The good doctor is here. This is my brother, Valerio. Leslie's original doctor. Da, pare cam psihopat omul ăsta. Feel away. Da, na, frate sau da. Ce noroc în pula mea. Everything. Și-am întoarce capul și perfect normal. What are you doing? Da. A, păi nu? Da, uite, perfect sănătos. Așa arată și dentistul meu. Du-te, mă, în pula mea, măi, doctore, măi. Dați-aș cu pastila în gură. Uite, direct i-am băgat harponul în gură la asta. Nii, mă, fute-l, doamne, cum se ridică din morți. Stai, mă, la pământ, mă. Stai, mă, acolo. Pută-te, Dumnezeu. Uite, stai să te arăt. Ce? Du-te, mă, dracu, și-o dispărut doctorul dintr-o dată, nu? Cum să nu dispară doctorul ăla? Când e vorba de probleme, doctorul dispare. Nu-i lei. Trebuie să verificăm noi armele. 0-0. Avem seringă, îi băgăm seringa în gât. Uită, mă. Păi nu mai avem nimic, aha? Mai avem noi ceva? Uite, că avem două. Bă, doctore, opa, unde mi-a reținta asta? Futu-ți, maica, mă, și Dumnezeu să te futa, mă, izbească-te, că ce se întâmplă, am înfuriat spiritele naturii, oameni buni. Dacă se scutură și lampa, e grav. Bă, nu m-aș supăra să găsesc o cutie cu 500 de glonțe și un mașin. Ce? Ce se întâmplă? Deci, acum avem o viziune sau ăsta și-o revenit? S-o infestat singur și-am trage singur pielea de pe cap. Extraordinar. Bravo, bă. Asta trebuia să faci. Fără mănușă în pula mea, pui mâna cu un zombie infecțios. După aia tragi pielea de pe cap jos și gata. Te-ai rezolvat. Bun. L-am mâncat. Ce reflexie de geniu am avut. Dar unde ești, doctor? Asta vorbea de supături în pula mea. Zi-mă. Da. Dar te-ai ascuns mai înainte, te-ai ascuns de imposibil, futu-ți maica ta. Fericit ești, mă, îți place? Asta o vota cu Victor Vonta la ce față are. Uite, mă, Gringel, mă. Nu mai ziceți, ai de pula mea, sper că n-am atras ființe malefice. Uite, mă, vedeți, mă, că nu mai arătez eu Gringelul. Degeaba colectez eu ampulea Gringel, că... Uite, mă, chibrituri, mă, că trebuie să fac upgrade-uri oricum. Bun, și de aici... Ce-a fost cu scena asta? Numai așa să-mi consum glonțele, să ratez toate 3 harpoanele, examine. Ce? În coloana lui scheile? Hai de pula mea, scuze, așa zi mai subtil de felul meu. Examine. Cred că trebuie să ne jucăm puțin cu coloanul lui. Bagă-mă cuțitul în el. Ok, press space. Scuze, bă, dar am nevoie de cheile alea. Scuze, n-am vrut. Numai bun și avem și cina aici. Bun, extraordinar. Hai da, bagă mâna după cheie, da, hopadele, da la ha. Bun, dar la asta nu mă așteptam. Și-am adormit înapoi. Bine. Bun, și acum cheia asta unde o ducem? Și doctorul unde pula mea? Stătea el aici, stătea calm. Bine, mă, dar răbdare, stai că de-abia am scos cheia din stomacul ăsta, trebuie să-mi revin puțin psihologic, în pula mea mi-am băgat mâna printre mațe. Și de ce faci tu să comentezi?
Pe aceea am venit, da? Bun, atunci hai să vedem ce este prin a... Ce? Leslie! Came from outside. Bun, păi outside suntem. Iar am ajuns în ceva sat, bă. Deci n-am ieșit bine din satul ăla, că iară. Haide să mergem pe deal în sus. Să uită casa aia. Mi-a și pama ta. Vin, mă, nu se vede. Uite-l, uite-l, uite handicapatul, dar de ce n-aștepți, mă? Doamne, fute-ți fața, mă. Bine, mi-ai și închis ușa în față. Nu-i politicos! Voi veni după tine și te voi învăța buinele mariere. Ce chibrituri mere. Cum să nu margă? Bă, Leslie, hai să-ți fut o sticlă în cap. He's gone down there. Bun, hai că după el merem, doctore. Merem să-i futem sticla asta pe stăca vestul cum își dă recover instant. Ce găsim? Nimă glonțe. Se întâmplă ceva urât dacă găsim glonțe. Bă, intră și tu mai frumos, mă, ca tătomul, mă. Nu scârții toate chestiile după tine. Stai că nu-i problemă, că avem... Uite, uite. Păi help me și fușe de noi. Settle down și bagă-i siringa în gât. I think something's coming. Something's coming, ok. Da, păi nu? Ce noroc. Păcat că noi avem aici un shotgun numai bun. Haide numai. Haide, te rog. Intrați, vă rog. Primim cu colinda. Halo. Halo. Domnule, mai vine ceva sau nu mai vine? Harpone. Iar harponul, mă. Ala-i. Mai mere, nu? E full. Suntem full de chibrituri în pula mea, că vă dați seama că n-ar mai avea loc de un chibrit în buzunar, că probabil e plin buzunarul săracul de el. În pula mea cât cântărești un chibrit. Păi ce avem aici? E plin de căprioare, ce bine că mi-am luat alicea. Open, ala e green gel. Direct pe ăsta freză. Da, luai de pula mea! Ce dracu, mă! Ce pula mea, mă! Futu-ți morții, mătii! Și pe ăsta unde ar trebui să-l împușcăm în cur? Care-i punctul vital? Ce n-ai v-au dispărut? Da, pe aia, nu. Cui trebuie? Care ți este punctul vital? Arată-mi secretele, ai de pula mea! Și cât mă mușcă de gât și mă moară, dar așa, mă! Dă-i! Bine, bine! Stai să ne băgăm siringa în creier, în pula mea, să ne dea viață. Stoc, use, cum dai use? Echip. Bun, use. Ala-i. Bun. Iar acum avem viață. Nu, bă! Uite, pula mea! Ce face ăsta, mă? Ce tot apare, mă? Trebuie să-l împușcăm cumva? Ce fel de boss battle ăsta? N-am mai văzut așa ceva. Uite-l, mă! Uite-l pe nesimțit, măi! Uite-l, măi, pe nesimțit! Și nu? Uite-l, mă! Uite-l, măi! Uite-l, mă! Futu-ți maica, mă! Și ce trebuie să facă în pula mea, mă? Apare ăla și dispare. Așa. Uite-l, mă! Uite-l, mă, că mă moară, mă! Stai că știu eu, când o să apară. Uite-l, uite-l, mă! Du-te, mă, dracu, mă! Lasă-mă în pace, mă, nu mai apare, mă! Mă, futu-ți maica ta, mă! Nu, uite-te, mă, cum ne consumă gloanțele, mă! Stai că l-așteptăm aici. L-așteptăm aici, că o să apară de aici de undeva. Uite-l, de acolo o să apară, presimt. Settle down. Alo? Unde-i? Unde apare? Măi! Măi, creatură, măi! Am luat-o? Am luat-o sau n-am luat-o? Am luat-o? Nu. O ieși sânge din perdea în pula mea, cred că. Unde ești, măi, creatură? Măi! Vino încoace să-ți pleznesc un rând de gloanțe peste cap. Alo? Păi, măi, derbedeule, măi! Încotro și până când? Alo? Alo? Uite-l, mă! Uite-l, mă! Dar ce faci, mă? Doamne, uită-te, mă, la el, mă, câtă viață mi-a luat, mă, dar futu-ți maica ta, mă! Ce, i-am dat una? Mai avem un glonț. Ce ziceți, îl nimerim cu glonțul ăsta? Cred că da. Cred că va fi necesar. Vino încoace atunci, creatură. Hai, mă, uite-l, mă! Am tras prin el în pula mea, mă! Doamne, futeți capul, mă! Și maica ta de cocalar! Dar cât mai trebuie, mă? Cât mai trebuie, mă? Până când te mai îndur, mă? Bun, și atunci încercăm încă o dată, de ce nu? Haide, măi, creatură! Uite-l, măi! Du-te în pista, mătii, să mergi acum! Și-am murit! Păi da! Da, dă-i numai cu piciorul, mulțumesc! Mersi, frate! Oh, thank heavens! Dr. Jimenez is here! Settle down! Și am înțeles că-ți construiește un sat de aici, o vampire, să-mi spun la mea.
Da. Bun. Și de unde ar trebui să tragem la Bulan? Hai, tragem la Bulan. Uită. Acolo-i. Bun, dar știi care e problema? Că noi nu mai avem gloanțe. Hai, dar pentru ce să mai aibă omul gloanțe când vine zombiul după el? Hai de pula mea. Bun, știi ce facem atunci? Oricum numai spre mine poate să vină. Futu-ți maica, mătii, să-ți fut amul. Ai văzut? Ai văzut? Ai, nu. Nu. Bun. Bun, stai, că înțeleg acum. Stai, uite. Luăm astea. Ia-le, măi. Durele! Futu-ți morții, mătii. Bun, dar pe ce sunt echipate alea? Că nu înțeleg. Alea-s pentru ăsta, bun. Echip. Încarcă atunci. Încarcă. Și direct. Futu-ți maica ta. Uită-l. Uită-l. Ala-i. Muie. Muie, multă muie. Futu-ți morții, mătii. Sunt mândru de viața mea. Mă gândeam că dispare pur și simplu, nu că e invizibil. Dacă știam că e invizibil, îi dădeam din prima. Na, odihnească-te Dumnezeu în pulă. A, bun, și acum este perete, pe unde am venit. Păi nu? Păi da. Păi, extraordinar. Păi, la așa ceva, la nivelul acesta vorbim. Rufik Ghețiguiaș a venit, se crede Altair și vrea să ne omoare. Futu-ți morții, măi. Hai să-ți dau eu cu pumnul în gură. Vino, măi, să te înfrunt, măi. Don't follow. Dar cred că asta o să se întâmple, cred că îi dăm follow. Direct să-i găsim profilul de Facebook lui Ruvik. Așa a dispărut în pula mea. Cred că o să-l găsim. Dar oameni buni, deci a tot să fie cu gameplay-ul ăsta, data viitoare mergem și îl futem în gură pe Ruvik. Și mă gândeam, bă, că n-am mai postat, am primit o grămadă de mesaje să termin și Battlefield-ul, mă. M-am gândit să fac, până terminăm seriile astea de gameplay-uri, să fac marți de Evil Within și joi Battlefield, dar nu știu dacă e bine sau dacă mă ține oricum de program, deci cert că oricum o să mă străduiesc să pun 2 gameplay-uri pe săptămână și sper să reușesc, sâmbătă cu Satana și bonusuri pe lângă. Știrile de la ora 10, videoclipuri random și de-astea. Și dacă găsim, se lansează și ceva fain între timp sau mai fac gameplay-uri random, de ce nu? Deci, atât. Ăștia, doctorul cu Lazlo au început să fută în cul în spatele meu, cred. Auzi. Bine, lasă-l. Bun, deci a toți fie cu episodul ăsta, oameni buni, sper că v-a plăcut. Da, mâi mulșec, Sebastian, pe pereți, ca și pe fața ta. Da, și atunci, desigur, ne vedem data viitoare. V-am pupat! Mua!